Salutare, salutare, prieteni! Bună seara, bună ziua, bună dimineața, nu știu cum să spun, pentru că urmăritorii mei se află pe toate colțurile Pământului, pe tot globul pământesc și datorită fusului orar, nici nu știu cum să mă adresez. Astă seară să încerc să fac un vlog aparte, să fac ceva special. O să fiu un fel de blog de Mythbuster. Știți, bă, Mythbuster ăia care distrugeau miturile și demontau orice fel de mit. Ei, astă seară eu o să fiu un fel de Mythbuster. Și ce o să fac? O să încerc să demontez absolut toate vlogurile astea făcute în general de anumiți vloggeri români despre criminalitate, zonele astea, ghetto, favelă, mă rog. Pentru că aici nu vreau să-mi atrag hate-ul nimănui, să-mi atrag, știu eu, criticele nimănui. Eu vorbesc, să consider așa, să consider că aș vorbi poate din cunoștință de cauză. Deci o să mă întrebați de unde știu eu și de unde vorbesc eu despre criminalitate în general sau despre zonele astea răufamate, ghetto, mă rog. Păi e posibil să fi studiat dreptul. Prima dată am studiat dreptul și după aceea am studiat stângul. Cei care mă cunosc personal știu că am toate motivele și am de ce să intervin în subiectul ăsta și să vorbesc despre acest subiect. E bine, și ce o să fac eu astă seară? O să încerc să mă plimb. Uitați, la prima vedere, zonele astea pe care le prezint vi se par a fi zone horror, a fi zone, pentru cei care nu sunteți familiarizați, vi se pare că sunt niște zone în astea criminale. Într-adevăr, sunt ganguri. Și știți că totdeauna ganguri, locuri slab iluminate și în general astfel de locuri sunt asociate cu crimă. Mulți dintre vloggerii noștri care au abordat acest subiect, și eu îl abordez subiectul acesta, dar eu măcar încerc să fiu relativ. De multe ori, nu dau nume, rămâne la latitudinea noastră să interpretați, să vedeți despre cine e vorba, știu eu, când o să-i mărmăriți. Încearcă să inducă puțin pentru a atrage urmăritori. Deci încearcă să inducă opinia publică în eroare și prezintă aceste locuri. Vai, mi-a scos cuțitul, vai, mi-a spus ăla că mă omoară, vai, mi-a scos. În general, omul care știe și cunoaște despre ce vorbesc, știe că niciodată aceste locuri nu o să fie asociate cu crimă organizată și cu real criminal life, cum se spune. Pentru că maxima e și o să fie petty theft, petty crime, adică criminalitate din asta măruntă, înțelegeți? Deci singurul fel de criminal world, infractori, interloc, cum vreți să numiți, care vor intra aici, sunt eventual, știu eu, doi pungași care au umflat o coajă pe căruță, pe tramvai și vin aici să o scobească. Știu eu, unul care vinde un marafet și nu stă să-l vândă în stradă, îl bagă pe ăsta aici, un pod sau pe gang și o dea. Sau unul care eventual a avut o problemă cu și nu vrea să fie luat de camere, înțelegeți? Și umblă pe aici, știe el potecile. Deci tu niciodată umblând, cum umblu eu acum noaptea la ora asta pe aici, nu o să-ți fie pus în pericol. Eventual de cine dai aici, cine stă sub pod, cine doarme sub pod, doar boschetarii, care boschetarii în general sunt geanchiști. Ei știu că nu au putere prea mare și se vor da la tine să te tâlhărească numai în cazul în care te văd prea slab, Dar ei în general sunt foarte piperniciți, foarte ăștia și nu au tupeu nu o să aibă niciodată tupeu să se dea la tine. Mai scoate un briceag, mai le încearcă să te sperie eventual la o adică, dar nu, în niciun caz nu fac ei chestii de genul ăsta, să spună viața sau integritatea în pericol. Deci hai să spargem mitul ăsta, să știe lumea despre ce e vorba. Deci sunt singur, sunt noaptea, eu nu am venit aici cu ghid după mine, nu am venit să arăt nimănui sau niciun nu încep să urle, e safe. Iarăși mai văd pe ăștia care sunt cu content pe Asia și mai arată. Bă, frate, Asia e cea mai sigură, cel mai sigur loc. Ești mai la tine în cartier, în mijlocul, în buricul
Târgului în București, ești mai sigur ești mai puțin sigur, pardon, decât ai fi în Asia. Înțelegeți? Uite, fraților, cum arată o zonă de asta așa. Și v-am spus, sunt singur. De asta spun că mulți dintre vloggeri vin și încep să urle. Nu dau nume, nu vreau să intru în polemici cu nimeni, înțelegeți? Dar aici e boschetăreala, e ghena de gunoi, frate, nu este... Deci n-avem de ce să bravăm, să spunem că am intrat, domne, aici. Eu sunt singurel, eu n-am pe nimeni, nici n-am umblat. Când vorbim despre un alt content, vorbim despre favelele... despre ce vă spuneam eu. Cine poate să stea aici? Cine poate să stea aici? Vă spuneam boschetarii, nu? Vorbim despre favelele sud-americane. Într-adevăr, au fost foarte mulți vlogării noștri care au mers și au filmat în favelele sud-americane. Corect, bun, și eu am fost. Și haideți să vă mai spun ceva. Când intri în favelele alea sud-americane, sunt favelele, unele sunt pacificate. Ori de poliție, bineînțeles, poliția cu bagabonți. Împreună au la o concluzie, hai bă, să facem aici, să nu mai... Tot ea conduc, tot bagabonții conduc acolo. Și ce se întâmplă în cazul ăsta? Intri în ele și filmezi. Ai totuși locuri unde nu ai voie să filmezi. Eu am fost în Brazilia, sunt în Rio de Janeiro, sunt 2-3 favele unde pot să filmez. Asta în general spre America de Sud. La Rio sunt favela Rocinha, favela Santa Marta, mai sunt câteva care sunt pacificate. Adică, ții pe unul de acolo, din cartier, din alea sunt și pe internet organizate, îi dai 20 de euro acolo, 30 de euro la om și te plimbă pentru cartierul. Îi vezi pe aia cu așa, știți voi, cu trancanele cu alea, vând marafetul ca la piață, ca la tarabă. În schimb, nu ai voie, spune dinainte, ăsta care te ajută, spune cu metre, nu filma. Știu băiat care a filmat și bine, au venit la el, l-au întrebat de sănătate, de ce film. N-a apucat să mai întrebe, i-au făcut capul atâta. Băiatul poate mă urmărește și știe și poate să confirme, i-au făcut capul atât, l-au făcut de mare. Și după ce au făcut capul atâta, a venit șeful lor, l-a pus să șteargă video. Oamenii nu au treabă cu tine. Ei nu vor să arăți fețele, pentru că eu știu, eu îl urmăresc pe The Spaniel. Și omul a spus într-un dintre video, uite așa s-a întâmplat în Brazilia, tot așa într-o favelă, nu l-au lăsat să filmeze, i-au și spus, nu ai voie, pentru că garda urmărește și YouTube-ul acum, la vloggeri ăștia mari care fac și ne vede fețele acolo, înțelegeți? Mulți sunt căutați, mulți sunt cu probleme, mulți nu vor să apară pe imagine. Și de asta spuneam, sunt în schimb, iarăși în Columbia, la Medellin, te duci și în Barrio, acolo unde este Barrio Paco Escobar, te duci în Envigado, te duci, mai sunt câteva locuri pentru că deja au început să atragă turiști. Turismul sexual, turismul și exact același lucru care se întâmplă și în Brazilia. În schimb, și în Brazilia, la Rio, sunt favelele de nord, unde nu calci, nu calci, poate să intri cu vreunul de acolo și cu greu, și nu intră, dar ai noștri nu intră niciun vlogger pentru că ai noștri joacă în Liga Județeană. Poate de Spania, s-au spus ăștia câțiva care intră, dar oamenii intră, mă înțelegeți, ca blaturi sau astea, să intre acolo. Cine am văzut într-adevăr dintre ai noștri și jos pălăria, Pădua Pintu a fost la Bonaventura. Parcă el, mi se pare că el a fost. Bă, frate, ca să ajung la Bonaventura acolo, pentru că acolo sunt 5 fracțiuni care luptă pur și simplu. Ce vă spuneam, nu poate să fie decât ceva de genul ăsta. Ce să te atace, că omul e acolo în treaba lui, zace, bolește. Și despre la Bonaventura e garda, sunt FARC, sunt autodefensa și vreo 2 grupări din astea care se bat, 2 carteluri. Și într-adevăr acolo e greu. E greu. Un alt loc unde mai am văzut că au filmat și iarăși Dua Pintu, tot el, sunt slamurile africane. Să știți că în slamurile africane totuși nu intri, dacă n-ai pe nimeni nu intri, dai acolo de cartez 50-100, dacă tu vrei să-ți faci content, înțelegeți, de cartez acolo și te duci și filmezi. Eu unul nu dau, aș fi putut și eu să fac treburile astea, eu nu dau pentru că să vă spun de ce nu dau. Doar dacă n-am dat în viața mea la lume șmecheră, cum aș putea, nu mă lasă religia, să dau la unul care îl consider fraier, înțelegeți? Uite ce se întâmplă și cu boschetarii ăștia, eu l-am filmat pe ăla. În general nu-i filmez pentru că
te ceri cu ei. Te ceri cu, nu o treabă. Dă vin să-și ceară, dăm 5 euro, de 3 euro și același lucru. Dacă eu n-am dat la lume șmecheră, pot să-i dau lui boschetarul ăla? Nu pot să-i dau, nu pot eu să-i dau. Pe la altă problemă la mine, mentalitatea mea, orgoliul meu, sunt alte probleme, înțelegeți? Iarăși, în schimb, aici, am spus de cele africane, de cele sud-africane, cartierele europene sunt foarte greu de filmat. Chiar așa, care vreți să faceți contentul ăsta de filmat, ia duceți-vă, frate, și filmați nicăieri în altă parte, filmați la Roma. Vă dau 2 locații, Torbela Monaca, unde stă la Casa Monica, țiganii, și Piața Gaspari, la Ostia. Știu eu, nu le mai rețin numele, undeva pe lângă stadion, la Amsterdam, e o zonă tot așa, în Lisabona, în Porto, în Portugalia, Bruxelles, iar are zone unde o calci, la sus de Amsterdam, mă rog, sunt Parisul, Marseille. Du-te și filmează, ia, duceți-vă și filmați, dacă vă ține, noaptea pe la Saint-Denis sau filmați pe la Bois de Boulogne. Și eu să vedem că vă ține, să filmați acolo, singuri, fără să dați șpagă la vreunul să filmeze, înțelegeți? E o diferență. Oricum la Bois de Boulogne nu cred că filmezi, nici dacă dai șpagă la... Că toată lumea acolo știe ce este, pentru cei care îi cunosc. Sau la Marseille, du-te prin cartierele unde sunt aia, unde stau numai ciuhabi acolo și mai filmează și acolo, că iar nu mai filmezi nici acolo. Iarăși sunt astea cartierele astea rău famate din New York și din America în general. Eu am fost odată, am filmat și în Harlem, am filmat și undeva în Queen, am filmat și în Bronx, dar vă spun sincer, am filmat așa, am filmat în Little Italy, unde cândva făcea comandă mafia italiană. Actualmente nu mai găsești picior de italian, toate localurile, toate astea sunt numai albanezi. Acum o fi împreună, o lucra împreună, unii cu alții. Nu știe, poate FBI, știu eu, înțelegeți? Și ce eu spuneam, în cartierele astea, zonele astea rău famate europene, în general sunt foarte multe și mai ales alea nord-americane. Fratele meu, e foarte greu de filmat. De ce? Nu te înțelegi cu ei, sunt pe crack, sunt pe fentanil, sunt pe droguri de-astea sintetice care își bagă în ei. Oamenii sunt zombii, nu mai judecă, nu mai gândesc. Și oricând se poate întâmpla, totdeauna fiecare au ceva la ei și nu te întreabă, pentru că ei nu știu cine ești. Nu mai întreabă, nu mai judecă și te mierlesc și ori îți bagă o șundrea în cur, ori îți dă 2 boabe în cap, ei nu mai știu ce fac, înțelegeți? Asta este problema, de asta spun că e foarte greu de filmat. Acum, eu sunt un om foarte asumat și credeți-mă că aici unde sunt și toată noaptea asta, unde am fost toată seara asta, nu mi-am pus deloc absolut viața în pericol. V-am spus, eu nu sunt inconștient, eu nu caut vizualizări cu orice preț. Deci, domne, urmăriți-mă pe mine că uite ce fac eu sunt miezul din Fleașcă, sunt brainer de la Bălcești și uitați pe unde umblu eu, că am tupeu să umblu pe oriunde și că zonele astea nu intră chiar oricine, într-adevăr, așa este, că nu intră chiar oricine în zonele astea. Dar, bă, înțelegeți, eu sunt tăbăcit, toată viața mea am trăit prin așa ceva și, orice caz, am vrut astă seară să fac doar, v-am spus, un mit buster așa, să spargem mitul ăsta, să arăt, pentru că mie îmi place să fiu corect cu urmăritorii mei, să le arăt absolut tot ceea ce se întâmplă, tot adevărul și să nu inducem în eroare, să nu le inducem lucruri din astea în eroare, deci să inducem pe ei în eroare, să le spunem mai urel și lucruri care nu sunt adevărate. Și ce să vă mai spun altceva, sper că o să fiți în continuare alături de mine, călători pe 7 continente, așa cum v-au obișnuit. Vă arată cele mai frumoase locuri. Bine, ăștia nu sunt cele mai frumoase, am spus scopul postării mele de astă seară, vlogului meu. Deci cele mai frumoase locuri pentru cei mai frumoși oameni. Rămâneți aproape. Mâine o să, nu știu dacă o să mai filmez ceva de aici din Melbourne, e ultima zi, mâine seară o să plec și nu se știe, bănuiesc că nu o să mai filmez până ajung în America, numai în cazul în care să fie ceva interesant. Haide, v-am pupat pe toți!